Atunci când toți îți întorc spatele. Atunci și când copiii tăi nu te mai bagă în seamă, îți întorc spatele. Cei dragi, frații tăi îți întorc spatele. Nimeni nu te mai bagă în seamă. Vreau să spun un lucru. Acel care rămâne cu tine în suferința ta, acel care rămâne cu tine acolo în boala ta, acel care ia parte cu tine la suferința ta este Hristos, Fiul lui Dumnezeu. El ne-a promis în cuvântul lui și a zis, chiar dacă o mamă își va părăsi copiii, cu niciun chip n-am să te las. Cheamă-mă în ziua necazului tău, eu, Domnul, te voi izbăvi, iar tu mă vei proslăvi. El e cu tine în problema ta, El e cu tine în nevoia ta, El este cu tine în necazul tău, El te scapă de tot ce este rău. Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care în această zi este prezent în locul acesta. Și auziți ce vrea să ne vorbească Dumnezeu mai departe din această cântare. Și mă rog ca Domnul să bată la inimile care nu-L cunosc pe Iisus. Doamne, de n-ai fi fost să-ți întinzi mâna, Doamne, de n-ai fi fost să-ți întinzi mâna, de mult m-ar înviți țărâna. De n-ai fi fost să-ți întinzi mâna, Doamne, de n-ai fi fost să-ți întinzi mâna, de mult m-ar fi înviți țărâna. Iisuse, dar Tu mi-ai stâncat cea tare, Doamne, dar Tu mi-ai stâncat cea tare, prin Tine stau în picioare, chiar că lupta este mare. Chiar de lupta este mare. Și să cântăm cu toată adunarea din toată inima, în fiecare zi din viața mea. Eu mă bucur. De ce? Că l-am pe Iisus Hristos.